Tiberiu Marc, președintele Consiliului Județean Sălaj, afirmă că instituția pe care o conduce va susține inițiativa regionalei Cluj, în condițiile în care drumul respectiv, încadrat în prezent în categoria a patra, adică de folosință locală, va trece într-o clasă tehnică superioară. Tiberiu Marc crede însă că ar trebui să fie luate în calcul drumurile județene care vor avea legătură cu lucrările la autostrada Transilvania și care riscă să nu poată face față traficului. Nu există o solicitare până în acest moment, dar dacă va fi o oportunitate pentru a transforma un drum județean care este de clasa a patra într-un drum național care va fi de o clasă superioară, atunci evident că nu avem nimic împotrivă. Dar eu aș vrea să insist asupra următorului lucru. Cred că dacă se pune problema preluării unor drumuri județene, atunci preferabil ar fi să se ia în calcul drumurile județene care vor fi afectate de viitoarele lucrări la autostrada Transilvania, pentru că ele vor fi principalele probleme de viitor, vor deveni trasee tehnologice pe care va fi un transport neobișnuit pentru capacitatea portantă a drumurilor și cred că asta ar fi de luat în calcul pentru viitor. La ce drumuri vă referiți mai exact? În principal, drumurile care duc spre sursele de materii prime în momentul ăsta. Drumul către Ciucea, de exemplu, care noi intenționăm în acest an să aplicăm un covor nou, cred că va fi unul dintre drumurile foarte solicitate. Mai există drumul național de la Zimbor spre Huedin, care nu-i în cea mai bună stare, e un drum național și sigur în funcție de modul în care se vor derula lucrările de investiții și graficul lor, putem lua în calcul și alte drumuri. Spun asta pentru că nu e o procedură nouă. În județul Bihor, în momentul în care au început lucrările pentru autostradă, drumul județean care era cel mai afectat de lucrări a fost preluat de compania națională și, sigur, urmând ca la sfârșitul lucrărilor el să fie predat într-o stare de viabilitate corespunzătoare. Drumul județean luat în vizor de către cei de la Regionala Cluj a fost reabilitat anul trecut printr-o finanțare de 4 milioane de lei asigurată de la bugetul Sălajului. Lucrările au constat în execuția unui covor bituminos, după ce ultima intervenție în zonă a fost realizată în 2007. Noi am pus anul trecut covoare pe drumurile județene și sigur că starea lui este una decentă, spun eu, în acest moment. Dar, încă o dată, trebuie să luăm în calcul faptul că drumurile care sunt de clasă drumuri naționale sunt cu o capacitate portantă mai mare decât drumurile județene. Iar dacă se estimează că va fi un trafic mai ridicat, atunci solicitarea este justificată. În acest an se desfășoară și recensământul traficului, deci vom ști mai exact la sfârșitul anului care sunt nivelele de trafic pe toate drumurile județene și pe cele naționale. Ministrul Bode spunea că autoritățile județene s-ar bucura probabil să scape de grija celor două drumuri. Ce părere aveți? Da, dacă luăm partea bună a lucrurilor, adică faptul că un drum va fi modernizat și va trece într-o clasă superioară de trafic, atunci cu siguranță că e un lucru pozitiv. Lucrurile în perspectivă vor trebui oricum analizate sub aspectul alocării resurselor pentru întreținerea drumurilor. Noi suntem în faza în care facem modernizări și reabilitări de drumuri în principal din bani europeni, după ce se vor finaliza și lucrările pe care le-am cuprins în bugetul pe anul 2020, probabil peste 3 ani.
Principala preocupare a Consiliului Județean va fi aceea de a întreține aceste drumuri, iar cheltuielile vor trebui suportate din veniturile proprii, pentru că nimeni nu mai dă bani europeni pentru lucrări de întreținere.